Autoritățile din Catalonia, Spania au decis să limiteze extinderea exploatațiilor zootehnice și instalarea de noi ferme de animale în zonele unde acestea deja există în număr mare. Susținând că decizia are legătură cu gradul mare de poluare cu nitrația apei. Un decret lege deja emis, limitează încă patru ani astfel de inițiative. Prima interdicție apărând în 2019, cu valabilitate 2 ani. Măsura, spun autoritățile, este rezultatul unui dialog cu sectorul zootehnic, care se angajează să inverseze situația actuală, adică să polueze mai puțin. Cu alte cuvinte, fermele existente pot gestiona gunoiul de grajd într-un mod mai eficient și pot folosi aceste îngrășăminte naturale fără a crește numărul de animale crescute. În Catalonia există la ora actuală 8 milioane de porci, 700 de mii de vite și 38 de milioane de păsări. Toate acestea generează în fiecare an aproximativ 17 milioane de tone de reziduri contaminate cu nitrați și 4,4 milioane de tone de gunoi de grajd.